Bună ziua, dragi prieteni! Suntem în comuna Leu din județul Dolj și o să cunoașteți astăzi un om deosebit de aici, din localitate. Un inventator, da? O să vedeți imediat ce a inventat aici, la dânsul în bătătură, cum se spune, da? Îl cunoaștem imediat. Haideți cu mine! Bună ziua, domnul! Domnul Fane Roșioru. Da, domnul Fane Roșioru. Asta e... Nu, numele meu este Nedea Florea, dar Nedea Florea nu este atât de cunoscut cum este Fane Roșioru. De ce vi se spune Fane Roșioru? Așa mi-a rămas numele de când eram copil mic. Da. Da. Roșioru. Da, Roșioru. Sunteți mai roșcovan. Da, ceea ce să vedem. Roșu și frumos. Roșcovan. Da. Ia să spunem de la început, până ajungem la dumneavoastră acasă, ce ați inventat? Am inventat două lucruri unicate și nu pot să vă povestesc amănunțit numai să se vadă la fața locului. Da, așa în mare. Despre ce Un ciocan electromecanic. Pneumatic. Nu, pneumatic este cu totul altceva. Este electromecanic, are 32 de kilograme și bate de 70 de ori pe minut. Pot să spun că îmi ușurează munca foarte mult, randamentul în productivitate, atât cât și calitatea lucrării. Și altceva? Și altceva, un dispozitiv electric de scos apă din fântână. Păi nu e pompa? Nu este pompa. Și chiar are 5 avantaje față decât o pompă Cama. Deci pot să vă spun la fața locului. Pot să vă spun și de acum. Nu îngheață, nu se dezamorsează, nu apar defecțiuni. Poți să scoți apă chiar de la 150 de metri cu condiția să ai tambur să acumuleze cablu. La ora actuală pe mine m-au marginalizat cu invenția mea și oamenii tinde să facă demersuri către OSIM. Dar eu spun pe emisiunea respectivă, o vedea o cineva care este om cu putere, să știe când va apărea pe piață ciocanul respectiv că este inventat de mine, nu la cei care au făcut demersuri către OSIM. Păi spuneți-i ciocanul Roșioru. La mine cam tot, în mare parte, 90% din ce este în atelier este inventivitate. Și vă bate ciocanul. Deci vedem imediat modul de acționare și de funcționare. Hai ca să vă spun care este diferența între ciocanul care l-am făcut eu, ar fi prea vulgar ca să spun că este ciocanul meu, și un ciocan pneumatic, care la ciocanul pneumatic pornirea și oprirea este mecanică. La mine pornirea și oprirea nu este mecanică, este electrică. Am înțeles, domnul Fane Roșioru, că vrea să vă fure cineva invenția? Da, și hai ca să vă spun cam unde ar putea pune dosarul pe masă cu dispozitivul respectiv care bate. Nu poate să-l pună pe masă la un stat bine dezvoltat, cum e Franța, cum e Germania, cum e. Dar în țările de sud-est, vă spun, un ciocan din ăsta s-ar vinde în fiecare sat, deoarece este o marfă care nu există. 32 de kilograme ciocanul și 70 de lovituri pe minut. Eu când m-am apucat de proiectul ăsta nici n-am fost sigur că va mergea, deoarece eu am bătut cam 2 ani și jumătate fiară de plug la mână, lucrând așa cum lucrează fierarii cu tehnologia lor veche și făcând nopți nedormite, nici nu-mi dădeam seama că va funcționa, fără să-mi dau seama că nici vaiță negăr nu are putere să bată la forța respectivă a 32 de kilograme cu 70 de lovituri pe minut.